Am revenit și cu partea a doua a acestui podcast. Dacă sunteți prezenți și mă auziți ce spun acum, înseamnă că v-a plăcut prima parte și îmi face foarte mare plăcere, alături de mentori, să trecem la următorul set de întrebări care vor transpune și mai mult transparența de care vrem să știe oamenii care vor să se apuce, nu neapărat să intre în programul nostru, dar să se apuce de trading. La ce să fie atenți, la toate lucrurile astea foarte specifice, care nu prea vorbește nimeni. Toți vorbesc despre bani, despre mașini, despre vacanțe, despre asta, dar nimeni nu vorbește de lucrurile care contează, știi? Acele chestii mici care, legate cumva, se transpun într-un ecosistem și ajută la rezultatul final. Haideți să începem. Ce au în comun cei mai buni cursanți? Dacă ați văzut anumite pattern-uri, anumite lucruri pe care oamenii ăștia le fac, nu știu, poate fi modul de gândire, industrie, nu știu, absolut orice vă vine vouă în cap după un eșantion de 700 de oameni, da? Care credeți voi că sunt... E o diferență? Se poate vedea? Adică se simte pattern-ul ăsta? Da, eu am observat, de exemplu, că cei care reușesc sunt cei care au anumite probleme personale și asta îi motivează. Ok. Poate să fie, nu știu, sărăcia sau un job prost plătit sau, nu știu, un membru al familiei care să aibă o problemă de sănătate. Cam, de exemplu, acum pot să vorbesc despre un... Nu o să dau nume, că nu are. Ok. Un membru din programul de mentorat care are o fată cu probleme de sănătate. Și asta l-a motivat și a reușit. Deci chestia asta mi-e... Dacă nu era asta, nu cred că reușea. Asta probabil ne duce și cu gândul la ce vorbeam eu în acel curs despre motivația aia. Da. Ai nevoie de motivație. Dacă ești motivat doar de bani, Nu. ce, să fii motivat că nu te duci în Maldive? Come on. Poți să trăiești fără asta, știi? Îți iei Lambo, dar poți să conduci alte mașini, știi? Dar asta, ok. Altceva, Marius? Frica de a rămâne în același loc, adică se gândesc, vor să progreseze, nu pot să rămână în același loc și peste 5 ani. Asta îi motivează, frica, ca să zic. Deci, Practic, motivul principal ar fi frica. frica de a rămâne până în același loc, în Da. același stadiu. Da. Își doresc schimbare, își doresc să rezolve anumite probleme personale, probleme financiare, probleme de sănătate. Pe când ceilalți n-au o motivație prea puternică în spate care să-i împingă, să ia acțiune, să învețe. Și e foarte important să știi, motivația, uite, partea asta cu motivație, da? În care, din nou, vă recomand să urmăriți cursul ăla neapărat dacă intrați în Academie. În programul ăsta poate pare foarte simplu din ce auziți aici, dar e foarte mult de muncă. Ok, tranzacționăm la final 5 minute pe zi, dar Până acolo ăla e rezultatul final. Să știți că noi vă dăm toate tool-urile de care aveți nevoie, tot suportul de care aveți nevoie, dar o mare parte din toate astea o jucați voi. Știi? Și vor fi, poate te întoarce, dar n-ai făcut tema asta bine, fă-o din nou, fă asta 1 la 1, 2. Ai făcut o strategie, ai testat-o 1 an, 2 de zile și după continui să testezi și ai văzut că nu mai merge. Și acum ce faci? Ia-o de la capăt, schimbă condiții, fă-i. Și zici, dar nu merge, dar nu mai fac. Așa e. Și exact cum ziceam, știi, băi, dacă nu ești, vreau să fac asta pentru că vreau să mă ajut părinții. Vreau să-mi ajut copiii. Vreau să ies din sărăcia asta. Înțelegi? Vreau să fac ceva. Dacă nu e motivația aia, la primul hop, zice, băi, știi ce, bă? nu merge, nu mai, renunț. Lasă așa, nu mai. Și da, așa e. Deci motivația oamenii buni e un lucru de care ai nevoie. Cred că nu doar aici, Nu, în orice. în orice, Se aplică în orice. în absolut orice. Barna, tu ai observat un pattern? Da, o caracteristică foarte importantă și dacă aș putea să zic doar un cuvânt, răbdare. Este cheia. Că dacă nu ai răbdare, nu o să reușești. Ok, poate ai succes pe un termen scurt, o săptămână, o lună, dar noi aici ne gândim pe termen lung. 1 an, 2 ani, 5 ani, unde o să fiu peste 10 ani. Și dau un exemplu foarte clar la fiecare student la prima întâlnire. Ok,
Să zicem că vrei să devii medic. Facultatea e 6 ani. După 6 ani, încă 2 ani să fii rezident. În 8 ani. O să ai un salariu destul de bun, dar în trading, în 8 ani, unde ai putea să fii? Am avut los, nu merge, după o zi renunț. Sau dacă vrei să devii medic, după 3 luni nu te pun acolo, hai fă operație, nu merge. Răbdare și gândire pe termen lung este pe ea. Și cum a zis și Marius, trebuie să ai o motivație ca să vrei să ieși din starea aia. Starea 1. Da. Starea 1 să ajungi în starea 2. Da, ca să vrei mai mult. Da, că e foarte greu fără motivație, oameni. Dacă nu ești, dacă intri, gândiți-vă puțin aici, domeniul ăsta ai tradingului, din nou, industria asta care îndoctrinează oamenii cu lucruri care te uiți pe Instagram și apare unul în șlapi din Dubai cu Ferrari și un tank de bani. Cred că, nu știu, poate mă targetează numai pe mine că sunt trader și mă uit la chestii despre trading, știi? Gândiți-vă la chestia asta, știi? Și la vine și zice, așa e, și eu vreau să fac asta, știi? Așa e realitatea în industrie, știi? Și după aia vii aici și vezi că, nu prea e chiar așa, știi? Ok, și cu robotul și cu contul Instant Funny, să știți că nu poți să riști acum să pierzi tot. Trebuie și acolo respectat în money management. Da, riscul întotdeauna la noi e pe primul loc. Prima dată prezervarea capitalului și după facem bani. Deci totul se ia pas cu pas. Chiar dacă primiți toate lucrurile astea, tot e pas cu pas. Trebuie să ai răbdare. Nu o să te îmbogățești că faci trading cu Busters Bot și contul Instant Funding. Trebuie să înveți, trebuie să reinvestești ulterior din capitalul din banii pe care îi faci. E un proces întreg care poate dura 6 luni, poate dura un an de zile. Da? Dar cum zicea și Barna, dar ia gândește-te că pentru a fi doctor îți trebuie 8 ani și ajungi, într-adevăr, cu un salariu bun. Ai o meserie respectată, dar la fel și în trading. Cum ar fi să ne gândim, unde aș putea fi în 8 ani? Dar majoritatea oamenilor, din cauza reclamelor ăsta nesimțite de peste tot, păi de mâine. Îl vezi pe ăla care are 18 ani și pare Lambo în spate. Că uitați-vă la toți, că toți au numere de Dubai, știi? Ceva e shady acolo, știi? Da, e greu de explicat, mai ales când oamenii au o problemă emoțională, știi, să aruncă, hai să vedem cum fac repede, știi, cum fac să ajut aia, cum să fac. Și te duci și pici, poate, prima dată în plasa asta. Uite că tot vorbeam acum, ziceam acum de 18 ani. Uite, un pattern pe care eu l-am observat și dacă îl zic, poate îl scoateți în față și voi. Vârsta oamenilor care este în programul nostru. Da, chiar. Asta, eu am rămas super surprins de chestia asta. Plecând de la premisa că mulți oameni de 40, 50 de ani, 60 de ani vin la noi și zic, bă, George, dar ce să fac eu trading, mă, că eu mai învăț eu trading, mai ce să mai fac eu, că mai iau, nu mai de mine asta, calculatoare. Oameni buni, să știți că dacă e să vorbim despre o caracteristică care conduce detașat în programul nostru de mentorat, pe un eșantion de 700 de oameni, oameni, cred că nu exagerez, 80% din oamenii ăștia sunt oameni cu vârste de la 30, 40, 50 de ani în sus. Da. Și dacă vorbim aici de oameni care au succes, da? Ei au cel mai mare succes. Pentru că cu ei nu te mai lupți cu ai răbdare, cum zicea Barna. Băi, răbdare. Păi omul ăsta are răbdare. El știe el a muncit, el știe că, băi, cât de greu e să faci banii ăștia. Muncești 8 ore pe zi la ăla, muncesc de 7 ani, poate de 10 ani și sunt în același loc. Vezi, aici vine motivația. Bă, mi-e frică să mai fiu în același loc. Vreau o schimbare. Și oamenii ăștia trag, au copii, au probleme în familie, nu le mai ajung. Sunt în limită de timp și gata, sunt super motivați să facă chestia asta și au răbdare. Când vorbești cu ei, aplică. Vine unul de 20 de ani, l-a văzut pe ăla în Dubai. Păi te faci ăla, că ce să fac eu 5-10% pe lună, că ăla a triplat contul, știi? Ia și lucrează cu ăsta. ia și lucrează, știi? Ăsta e planul. Avem și oameni, avem oameni și tineri, sub 30 de ani, dar vorbim strict aici de caracteristica asta.
majoritatea oamenilor care sunt în programul nostru, nu doar din România, din nou, din întreaga lume, pentru că avem destul de puțin. Din România am început să vindem programul de mentorat, cred, anul ăsta? Da. La începutul anului, da. La începutul anului, da. La începutul anului, da. Până atunci nu. Până atunci nu, da. Majoritatea cursanților sunt din afară și patternul ăsta, deci nu e doar vorbim direct România, ci efectiv, oamenii mai în vârstă, deci dacă aveți peste 30 de ani, nu vă faceți absolut deloc grijă, ba chiar sunteți, aveți șansa, să aveți cele mai mari șanse de a reuși din cauza experienței de viață, aprecierii lucrurilor, înțelegerea, respectului, răbdării, Atarea. motivația, frica de a rămâne în același loc. Vezi că nu se poate, ai încercat în Dumnezeu 20 de ani, tot acolo ești. Tot acolo ești, ai muncit 5 ani, îți mai pune la 100 de lei, ai muncit 15 ani, statul vine și ia cu 2 mâini, totul crește, tu ești tot acolo și muncești mai mult, știi? Eu, bă, trebuie să fac o schimbare, că nu e vorba de tine, trebuie să faci schimbare pentru copii, pentru nevastă, pentru familie, pentru, bă, mai ai un pic și te duci. Acum sau niciodată. Și asta e motivația aia. Dar la 20 de ani, ce motivație să ai? La 20 de ani, da. E mai greu. Merge, nu merge, ce să-i spui copilului, poate, grijă, n-ai avut job niciodată. Ai 20 de ani, poate, sau 25, că acum sunt la șomer, de zici că toți vor numai, pe bune, să faci șomer, de nu vine să cred așa ceva. Cum uit în jurul meu, nimeni nu mă muncește. Mai bine stă acasă. Deci nu mai șomeri. Până în 25 de ani nu mai șomeri toți. Și zic, explică el lui valoarea banului. Știi? Primește un cont instant funding, primește cont robotul și face, nu știu, 30-45 de dolari pe zi. Păi ce să explici lui ăla? Că ăla nu știe. Păi când ăla care a avut job știe că el banii ei face într-o zi de 8 ore de muncă cu stres, îi suflă ăla în ceafă. Da, deci vârsta care se duce la toate celelalte caracteristici. Ivis, tell us what are the main characteristics when it comes to people that have success in the program? Like, did you see any pattern that can, you know, put the majority in front? Like, no, that pattern can be anything, even the careers, and anything you saw in order. Okay, I saw this type of person before. So I'm gonna be short here. It's time invested. Very simple. Not being lazy. This is extremely important. And basically, I find more success between these people that are related with the science, that are related with the math, the corporate, the finance. These people are just getting this faster. It's not like they are the only ones that can do. Anyone can do. It might take extra work. That's why I started with time invested. It's extremely important. And as well as being very proactive. What I want to say with this is the industry is so wide that there's so many details involved in this, and we cannot answer on every possible question. And I will give you some examples. Like learning TradingView, you can just go in Google and the first search you will find the TradingView guide, and or how to calculate win rate, or how to put formulas on Excel. So like, and in these situations, I'm being asked this a lot, but I just come like, do you really want to learn about the strategies, or we should use the course in learning Excel? And because this is what you can find everywhere with the first Google search. And the most proactive people that are doing extra mile themselves, they know they want to use my experience in the trading field, not in any other. And this is absolutely crucial, and this is what I see most successful. Everyone that succeeded were doing this. They were proactive, independent. They were asking questions that are really correlating and relating with the experience you actually have in the field, in trading. It's okay to ask what the risk to reward ratio is. It's very specific to industry. But when it comes like how to install anything, this is the first Google search. And yeah, and we're saving the time, my time, your time, and we can have more time together working towards the success. So this is what I see most successful students do. Yeah, so basically what you say is like more analytical minds, and people that, appreciate some
other people's time. I mean, yeah, that's also very important, but they are not afraid to do something themselves. Yeah, like, just before ask, did you try to Google it? Yes, It's like that's come on. exactly. I cannot ask someone something if I don't use. I use ChatGPT first. You don't even need to use Google right now. Just use ChatGPT and it'll give a quicker answer. And this, I was, we speak in what we speak in Romania. I was Barna and Marius talk about the part and people that are more motivated. Or say people that are more patient. And I say that the main pattern that I can see it's the age. Like most of our members in the mentoring program, they have an age over like 30, 40, 50-year-old. And what you say that, people that have, experience with work, doctors, engineers, analytical, and so on. So those are the people that appreciate, as you say, time. They have try great to do work it on their ethic. own. They know the importance of all of this. When it's come to younger people, they say, "Oh, how I do here? What I do here? What I do here?" It's not necessary now. Of course, other people that are over 30, they also can be in this way. But yeah, that's the main pattern I also see. And we have a lot of people with analytical mind, and we can see that when it's come to entrepreneurs and people that working with not the base salary are again a pattern that they are more successful in the industry, because they know that a month can be different from another month. Not all the months. When you are coming from the working class, as I was myself, and you also been, you saw how important, how hard it is to pass that mentality. Oh, I work that much and I need to be paid that much, because that's how a job is working, and it's quite hard for you to be okay with the fact that not every month will look the same. Of course, we have an average, but the average it's at the end of the year, not at the end of the month. And this is a mistake that people do when they see that. As an example, let's take my month in September, and people that trading with Busters bought when in September we had a negative strike, and then we ended up like 1% or something profit. So there, if you look on 1 month, say, oh, this is not working. What's this 1% profit? But 1 month before we had 14%. Month after that, after September, which is October, how much we ended? 11, 12%, somewhere there. So you see, when you put these 3 months now together, you have a combined profit at about almost 30%. It's 20, I don't know how much it is. So now when you divide it in 3, you see? So yeah, that's hard to pass the mentality of a job. Yeah, some months you might even end up losing, but it's very hard when you spend time and you not get paid. You pay for that yourself. Like, it's really like amplitude is high. Yeah, it's very hard. So that's why people that own businesses or are in this field of making their salary on their own, let's say, their source of income, they understand much better that trading it's about how the year will look like. Yeah. Not how this month, not how this day, this week, this month, how the entire year. How would I finish this year? No, I finished the year with 200% return. Whoa! That's amazing, all right? That's amazing. But maybe in few months you had 0. Maybe also another month minus. But other months with 10, 15, 20%, depending, of course, risk, strategy, and all this stuff. Ce ziceam, ce discutam cu Ivis, acum în engleză, spuneam că încă un pattern pe care suntem de acord cu toții că îl vedem este că oamenii care vin din domeniul business-ului, antreprenoriatului, oamenii care își fac singur salariu, efectiv, tind să aibă un succes mai mare în programul de mentorat, dar în trading în general, pentru că ei vin cu
ei nu au o problemă în înțelegerea că o lună poate fi și pe minus. Pe când în momentul când vii din mediul salarial, ai fost angajat toată viața ta, cum s-a întâmplat și la mine, și la toți, că toți am avut joburi, că n-ai cum să faci trading dacă n-ai job, să știți. Dacă n-ai o sursă de venit, nu te apuca de trading, că nu e, pierzi tot. Mai ruinești și cariera, da? Deci prima dată trebuie să ai o sursă de venit, că în trading banii fac bani, ok? Dar pentru mine a fost foarte greu să schimb mentalitatea aia, știi? Știam că mă duc 8 ore la muncă pe zi, mai fac ore suplimentare, știam că la final de lună iau atât. Ăla era, atât luam, știi? Și bineînțeles că vii cu mentalitatea asta în trading și zici, păi bă, eu stau atâta, fac atâta, mai ales te uiți cât faci într-o zi și auzi, păi fac atât pe zi, înseamnă că atât aș trebui să fac la final de lună. Deja îi plănuiești, îi faci, te gândești cum va arăta. Hop, și la final de lună minus. Nu merge strategia, nu merge asta, nu merge asta, stai să schimbi, stai să alea, știi? Nu merge așa, pe când oamenii ăștia care au deja business sau, din nou, vin din domenii în care își fac salariu singur lună de lună, ei știu că, bă, o lună poate să fie mai proastă, altă lună mai bună, altă lună break-even. Ei înțeleg chestia asta și aduc în trading acea mentalitate. Ei nu mai au nevoie să schimbi mentalitatea. Ei știu. Bă, pe luna asta în trading, cum am dat și exemplu în luna septembrie, am avut negative strike și am terminat pe, nu știu ceva, 2%, nu mai știu exact, profit cu Busters Bot. Ce ar trebui? Dacă tu te așteptai ca din banii aia să-ți plătești chirie, să nu știu, să-i fi plănuit, că mergi cu gagica în vacanță, cu banii de faci luna aia, ești ruinat. Acum, noi în octombrie am făcut undeva la 14%. În Octombrie. septembrie. În august am făcut undeva la 14% profit. Septembrie era 1, ceva. Octombrie, nu mai știu exact. 11, 12, nu mai știu, trebuie să mă uit. Da? Când combine astea 3, vezi? Vine un profit de 20 ceva, la 28%. Cât vine? Pe acolo, pe undeva. Și așa îți faci calcul la final de an. Pentru că o lună poate avem mai multe negative strike-uri. Poate avem 2-3 luni de zile în care le închei pe break-even sau le închei pe pierdere. Acum depinde de strategia pe care o folosești. Dar nu înseamnă că nu mai funcționează sistemul. Nu înseamnă nimic. Știi? Trebuie să privești asta pe termen lung. Așa dacă primești ce se întâmplă astăzi, deci cum să controlezi tu ce se întâmplă azi? Sau săptămâna asta sau luna asta. Te uiți tu pe un eșantion cât mai mare posibil. De asta dacă te duci la S&P 500, indicele american și te uiți pe ultimul an, arată, sau pe ultima lună, arată în jos. Dacă te uiți pe 10 ani, așa e. Știi? De asta trebuie să avem o gândire pe termen cât mai lung. Bun. Acum că am vorbit despre un pattern caracteristici ale oamenilor care tind să aibă cel mai rapid succes în program, haideți să vorbim puțin despre ce caracteristici au oamenii care au șanse mai puține. Nu deloc, ci mai puține să reușească în program. Sau în trading, nu știu neapărat în program, poate în trading. Păi nu ascultă ceea ce le spui, vor să facă doar ca ei, consideră că ei știu mai bine, nu vor să facă temele, nu respectă nicio regulă legată de risc, termin și condițiile la firmele de prop, consideră că ei au mai multe cunoștințe decât noi. Și un lucru foarte important despre teme. Ei cred că temele astea le fac pentru noi. Da. Când de fapt noi le urâm, că trebuie să... Gândiți-vă că le urâm, am spus, nu e cuvântul poate potrivit. Dar, băi, ia mult timp, credeți-mă, gândește puțin că tema aia, noi, că au mai încercat ei cu de-alea, să facă să vezi dacă noi le corectăm, fiecare temă e corectată, tranzacție cu tranzacție. E și o lipsă foarte mare de respect față de mentor, pentru că ți-a corectat tema și tu tot crezi că știi mai bine. Tu tot crezi că cineva, el ca mentor, stă să-ți corecteze ție tema de plăcere. Zic, bă, ce fac astăzi, știi? Cum mă distrez eu azi? Hai să corectez niște teme, știi? La modul ăla, știi? Cât și plăcere să am eu așa merg să corectez teme, știi? Adică asta face parte din ce vorbea și voi, din disciplina noastră, băi.
trebuie să le facem pentru că sunt părți bune și frumoase și entuziasmante în a fi mentor, dar și părți plictisitoare, dar ele trebuie făcute, știi? Și cum zic, oamenii, eu nu fac teme, eu știu mai bine. Sau un alt exemplu. Haide, rog-te acces la următorul modul, că după fac tema. În aceste cazuri, nu o să fie tema făcută și am mai întâmpinat și cazuri în care pe parități Forex erau tranzacții și sâmbătă și duminică. Mai rar, da? Mai rar, da, ca să înțelegeți, piața Forex e deschisă de luni până vineri, da? Când ai văzut că e sâmbătă și duminică, e sigur și-a bătut joc, da? Da? Sau cum e aia? Eu am plătit! Da. Îmi dai acces acum! La tot? La tot! Lipsă de seriozitate, lipsă de răbdare. Da. Luat în râs, practic, tot programul luat în râs. Ca o glumă, ca o... Exact. Adică faptul că intrați, plătiți, că da, așa funcționează. Cred că dacă nici n-ai plătit, cred că n-ai luat deloc în serios. Gândiți-vă că noi ne luptăm cu oamenii care au dat bani ca să intre în program și ne luptăm după cu ei și băi, hai te rog, urmează programul, știi? Dacă n-ai plătit deloc, ai avea zero interes, credeți-mă. Te costă mult dacă cumperi programe ieftine. Și nici nu contează dacă ăla care te învață știe sau nu știe ce face. Ci pur și simplu nu-ți vei da interesul. Gândiți-vă că nu-ți dau oamenii interesul aici. Cu tot ajutorul și cu tot ecosistemul și tot tragem. Iar cu asta, da, asta cu am plătit, dă-mi acces, nu ne interesează chestia asta și facem asta în interesul vostru. Noi știm că tu ai plătit ca noi să te învățăm cum să fii disciplinat, cum să treci prin tot procesul și ăsta este commitmentul nostru către tine. Bineînțeles că la final bă, bine că nu m-ai lăsat și acum are sens când ajung la tema finală. Când ajung la tema finală și l-aș face strategia lor, bă, a avut sens tema aia, a avut sens tema aia, a avut sens tema aia, știi? Pentru că e ca un puzzle, așa e făcut. L-am făcut ca un puzzle. Fiecare modul are legături cu celălalt, ca să ajung la rezultatul final, știi? Dacă tu dacă te-ai uitat la el ca la Netflix, n-ai înțeles nimic, știi? Da. Cred că partea noastră, oamenii cred că noi facem asta că ne place. Din punctul meu de vedere, ai plătit, ți-aș da acces la tot de mâine. Gândiți-vă ce ușor ar fi pentru noi. Ia, bă, și uite, că zici că nu costă nimic, știi? Dar nu. Încercăm pe cât de mult se poate, seriozitatea și commitmentul nostru pentru oamenii care au intrat în acest program, știind problemele pe care industria le are cu oameni nerăbdători, oamenii care vor totul peste noapte, we need to calm down. Ne calmăm, respirăm, facem treburile ca la carte și așa, la final, ai cele mai mari șanse să reușești. Deci da, ăsta e patternul a toți știutorilor. Eu am nu știu cât experiență, nu stau eu să mă peste toate lucrurile Sau astea. după a doua temă. Încă nu am 90% win rate. Da, ca să deci, din nou, îți înțelegi ce m-am mai devreme, că e un puzzle, da? Se face ca un puzzle. Și în teme nici măcar nu are Temele sunt încălzirea pentru ceea ce urmează. acumularea de informații pe grafice ca să poți să identifici ulterior condiții pe care eu nu le văd. Voi nu le vedeți, poate tu nu le vezi și altcineva le vede și tot. Dar e structurat și el într-un fel ca să ajungem la rezultatele astea, sau să avem cele mai bune șanse să reușim. Da? Temele alea sunt ca un puzzle, așa trebuie ele văzute, dar na. Cum am spus, din cauza reclamelor ăstora agresive cu faci bani mâine, e greu, dar reușim. Reușim să ne menținem, nu ne dăm înapoi, nu există. Nu există să treci peste la următorul modul până nu faci tema. Poți să-ți expire și mentoratul, nu treci. O să apreciez. Nu s-a întâmplat chestia asta, toți oamenii au înțeles și au terminat programul și ne-au mulțumit la final, dar noi nu suntem înduplecat.
la fel ca și în trading, să faci ceea ce facem noi, programele astea educaționale, trebuie să ai o disciplină de fier și să nu te abazi de la principiile tale. Dacă n-ai principii, nu poți să reziști în industrie. Nu există. Dacă n-ai principii, pentru că ce se întâmplă? Dacă îl lași pe unul, după aia zici, știi că e greu să lucrezi cu oameni care fac așa și zici, bă, știi ce, nu mai bine îl las eu și pe ăsta. Hai că lași și pe ăsta. Hai că lași și pe ăsta. Știi? Și după ajungi ca la fiecare chestie care nu e el ok cu tine, să-i dai acces, știi? Și nu se poate asta. Nu mai există. Ăla e un principiu. Da. Și, cum am spus, de asta e un ecosistem. Pentru că fiecare chestie din asta micuță, vedeți, duce într-un final la a avea cele mai mari șanse să reușești să fii un trader consistent, profitabil. The next question was, what are the main characteristics when it's come to people that has the lowest chances to succeed, to become successful traders in the mentoring program, but maybe even in trading in general, maybe what you saw? The biggest mistake I usually see is that people think it's going to be fast and easy. It's not. It's hard work, it's long hours, you have to be grown goddamn man to do it. And this is true, and that's one of the biggest problem I see. That this is most competitive, it's very competitive industry, everyone's here to take your money. And what makes you better than them if you're not gonna put any work into this? So these are, I would say, the biggest issue what I see that is in common to those people that are not making this. There are many other things, obviously, but this is the most important one. Not reviewing their and understanding why they made mistake. I can give you a very good example from experience here. I got one student. He had great strategy, and he was extremely lucky. And he, for somewhat reason, he didn't place trades because like kids got sick, because he was not able, or computer didn't turn on, whatever the reason was, he didn't place. But he got extremely lucky. Every time he didn't place, it was losing day. And he's like happy, yes, I'm making like 10-20%. And I'm saying like, what you're actually doing is making mistake. This is so crazy in this industry. Like, let's say you're a surgeon, you make mistake. No one is not gonna reward you for that. Here, you make mistake and you get even rewarded. It's very mind-blowing in this industry. It's so different from anything else. It's very hard to accept that. Yes, and he thinks he's doing great. And I'm saying, like, you're making mistake. Like, not attending, not being there, not being consistent is gonna backfire a lot in long run. Now you're getting lucky, but it's not gonna happen for long. So that was like a mistake from experience. Very interesting and funny. But yeah, it's just gonna take really hard work. It is, and exactly what you point on. You know, the industry that lies to everyone. The guy in Dubai with a Ferrari, taking pictures and flexing cash. That's the toxic part of this industry. Where this industry, it's an industry where investment funds, big firms made billions of dollars. You know what I'm saying? Billions, tens of billions, hundreds of billions. Not in day trading, but investing in general, you know? And then you see this guy in like rented Ferrari in Dubai. 18 years old. 18 years old. Telling you that he will teach you how to trade. he couldn't even have a trading account. He's 18. I mean, like, it's crazy. It's crazy how many people fell for this. It's literally just crazy. And this is how people come in this industry with that mentality. I need to do it yesterday. You know, not to yesterday. Yeah. No, man, it will take time. In the end, of course, we will trade 5 minutes a day. This is what happens. That's the result. Not even 5 minutes. You can automate the strategy and that's it.
But until that, learning the process on how to build your own system with all the details and so on, that takes time. Our mentoring program, it's from 6 months to 1 year, guys. Of course, we also have people that finish in like 2-3 months, because this is kind of another characteristic, and that's time. You know, if you have a job that maybe you sit at home, or maybe, I don't know, you don't have necessarily a job, you have another source of income right now, so you have a lot of time, and you will finish the mentoring program in 1 month, do all the homeworks, do everything. Maybe you also have some experience, so it will be quite easy. But there are also people that they have careers that are not allowed them to spend maybe more than 2 hours per day. So of course, for that person, it will take more time, not because one is smarter than the other one. It's just because someone can put more time and it will be able to finish the program much faster. That's it. So that's why the program, it's long enough for you to not rush and take everything step by step. And again, this is a part of the ecosystem. Că tot vorbeam de automatizări și toate chestiile astea care efectiv ne fac viața mai ușoară. Da? De 1 an de zile avem acest AI Strategy Tester, ceva în care noi am investit foarte mulți bani, foarte mult timp pentru a-l putea crea, unde nu mai trebuie să mai testezi tu manual 3 luni, 6 luni. Că mie personal, înainte îmi lua 6 luni de zile să testez o strategie. Vorbesc serios, nu exagerez cu nimic, pentru că testez, nu pe 6 luni, testez 1 an, 2 de zile și după aia, bam, serie de pierderi, nu mai are niciun sens, nimic. Ce faci? Păi schimb condiția. Păi și mergi să o iei de acolo? Nu. O iei de la capăt. Ajungi mai în spate, nu mai mergi, iar schimb condiția. Iar o iei de la capăt, știi? Când am făcut Buster Strategy, mi-a luat 6 luni de zile ca să ajung la backtest, doar de backtest, după ce am avut ideile și am plecat condițiile de bază și tot. Cu strategy testerul ăsta lucrurile stau puțin altfel. Ce făceai în 6 luni de zile faci în, 5 minute, 10, 5, 20, o oră, ceva în genul ăsta. Spuneți-ne voi, băieții, care și voi îl folosiți, adică toată lumea îl folosește și eu îl folosesc, că așa facem în momentul de față strategiile. Bine, din nou, după ce treci prin tot programul, înțelegi ce înseamnă condiții, cum să le aplici, cum să faci manual, după ajungi la rezultatul ăsta și optimizezi cu ajutorul inteligenței. Spune-mă, care crezi că care impactul pentru tine, ca și mentor, că și tu îl folosești, mult mai ușor să creezi strategii, și care impactul pentru cursanți? Că știi și cum era fără el? Și era el. Cum erau cursanții fără el și, nu știu, care e feedback-ul lor acum când... Păi e foarte simplu aici, pentru că în 2023, când am început programul de mentorat, tot backtesting-ul se efectua practic în modul clasic, știi? Mergeai pe fiecare zi în spate și ca să analizezi un an de date, îți lua probabil câteva luni. Mai ales dacă mai ai și un loc de muncă, deja mai greu. Exact. Din nou revenim la chestia, bă, câte ore pui, ce vorbeam în engleză mai devreme cu Ivis. Dar acum, ca și comparație, folosind robotul de backtesting, în 10 minute ai 2 ani de date. Nu se compară, nu există comparație. Și precizia deja, pentru că acolo mai era pe TradingView, stai că... Da. E aici, nu e aici. Aici facem direct cu broker. Tu alegi brokerul la care vrei să-i faci datele. Era puțină subiectivitate în trecut, pentru că una e să faci backtesting manual, există spațiu de greșeli acolo. Și timp. Aici e totul precis 100%, îți alegi, cum ai spus tu îți alegi brokerul pe care vrei să testezi, pentru că sunt prețuri diferite la broker. Exact, așa e CFD-ul, e o piață nereglementată, da. Și de asta fiecare broker. Dacă vrei să faci trading, nu știu, pe IC Market, scoți de la IC Market. Dacă vrei să faci, înțelegeți ideea, nu știi firmă de prop și mai departe. Scoți datele exact de acolo și știi sigur că, bă, that's clear. Exact, ai precizie mult mai mare acum și timpul foarte scurt, adică timpul în care îți poți crea o strategie s-a diminuat foarte mult în comparație cu 2023 și 2024, pentru că robotul e disponibil de la începutul anului 2025. Deci... Da. Și chestia asta, uite, ce am observat, să știți că foarte mulți oameni în program îi pierdeam acolo, să știți. Da. Acolo pierdeam foarte mulți oameni, Barna poate și tu poți să confirme asta, ideea că omul își făcea temele, adică
un om super ok. Lucrai cu el, făcea toate temele, totul ca la carte, dar a spus, da, acum majoritatea oamenilor au un job care intră la noi în program și îți dai seama, poate tu ai 2 ore pe zi. Na. Ăla poate e norocos, are toată ziua, că nu știu ce job are sau poate n-are. Nu știu ce s-a întâmplat. Dar majoritatea oamenilor au job și mai ai și copii, mai petrece și cu familia, petreci la job și e foarte greu să știi. Și dai în spate și vezi că, băi, te-ai dus un an și nu mai merge acum ceva. Ți-a luat 2 luni de zile, poate. Plus că îți trebuie abonament la TradingView, că fără abonament nu. Exact. Asta e încă o chestie care trebuie să plătim. Trebuie, acum nu mai cu încă un mare avantaj că nu mai trebuie să mai plătești TradingView ca să poți să te duci în spate. Că faci direct cu ei strategii nostru, e gratuit. Toate datele sunt gratuite, sunt din partea noastră, totul e built-in, ok? Și da, acolo pierdeam foarte mulți oameni pentru că omul făcea o dată, nu ieșea și zicea, bă, dar nu mai... Ți-e greu să mai începi iar, știi? Pe când aici l-ai pus, dacă ți-ai făcut temele și ai acumulat toate condițiile și toate informațiile, ai tot ce ai tu nevoie. Băi, nu știu cum să vă zic, se simte, bă, nu știu, ți-a durerea așa. Nu pot să explic, vorbesc la cel mai serios. Nu pot să explic. Pot să dau un exemplu. Când studenții intră în academie și trebuie să facă prima temă, să facă 50 de tranzacții, le ia cam o oră. O oră. Eu acum să fac puțin oră. backtest pe un an, să notez toate detaliile, datele care mi le dă robotul, îmi ia cam 10 ore după zeci de mii, sute de mii de tranzacții făcute. Și 10 ore, nu-i nimic bun, iarăși 10 ore, 10 ore, 10 ore. Și cu acest robot pot să am aceleași date și știu că sunt corecte, că nu am greșit, nu am pus ceva greșit. Am în 2 minute, nu-i bun. Nicio problemă. Pam, schimb o condiție, din nou 2 minute. 2 minute, 2 minute. Reduce extraordinar de mult timpul. Nu mai vorbesc de ce avem și optimizarea, care după ce ți-ai făcut strategia finală, cu ajutorul robotului, asta să fie pentru toată lumea, poți să bați strategia aia în optimizare și să-ți dea toate variantele posibile. E ireal așa ceva, nu pot să explic, efectiv. Sunt super excited și acum, după un an de zile. Mi se pare ireal ce poate să facă inteligența artificială. Într-adevăr, am investit foarte mulți bani și asta face parte din ecosistem, vedeți? Un ecosistem. De asta am spus și am repetat că nu prea poate nimeni în România, nu există așa ceva și nu va exista prea curând cineva care să poată să ne facă competiție în ceea ce înseamnă chestia asta, pentru că noi am investit o grămadă de bani, timp, cunoștințe. Focusul nostru a fost pe dezvoltare în toți acești 3 ani de zile de când am lansat Trading Buster și se vede chestia asta. Este un ecosistem. Toate astea să te ajute pe tine care ai intrat să ajungi unde suntem și noi astăzi. În cel mai scurt timp posibil. De asta am reușit să scurtăm atât de mult timpul, de asta am reușit să creștem rata de succes în program atât de mult. Efectiv, nu există cineva să se bate cu noi în lumea asta la rata de succes a oamenilor care reușesc în domeniul ăsta. Pentru că am luat toate aceste aspecte, le-am pus la oaltă din feedback. Fără feedback, adică feedback-ul ăsta, când te uiți și vezi că, bă, omul a făcut totul și îmi spune Marius, îmi spune Barna, îmi spune oamenii, îmi spune Ivis, băi, George, fii atent, foarte mulți oameni, unde renunță? Că vă dați seama, calculăm toate astea, păi renunță la acolo, renunță acolo, ok, ce putem îmbunătăți, ce putem schimba acolo, cum putem face chestia asta să meargă? Da? Și uite așa, mă zic, băi, mulți oameni renunță că n-au încredere, mulți oameni renunță că le e frică să își riște propriilor bani, mai ales la început. Păi, instant funding, păi le e frică, grăbesc procesul și din cauza asta ajung să tranzacționeze cu strategii care nu sunt optimizate. Păi bun, le dăm strategia asta. Nu au timp să pune ei tranzacțiile în aia. Păi bine, le automatizăm, le dăm bot. Nu au timp să facă strategia. Acolo toate lucrurile astea. Feedback-ul pe care noi l-am adunat în acești 3 ani de zile la 700 de oameni în program, l-am pus în mișcare pentru a crea imbatabilul ăsta. Well, so the question was, how you see the impact when, people and also yourself
having the access to the AI strategy tester, you know, a comparison between having the AI strategy tester or not having it, you know. It's like with every tool in any other job. Like if you have to cut down the tree with the axe, it's gonna take you a lot of time. You can learn that, let's say, TradingView, you're gonna do it much faster. Okay, you upgrade it to a saw. But then when you have a tool, like much better tool like this, you're gonna get eventually there with the axe as well. But then you get the chainsaw, like cut down it much faster. This is like exactly the best comparison when you have a tool. Right tools are making job fast, precise. You can easily automate it further. Automated backtesting tool is just very important for accuracy because it removes every mistake. Usually, it's a big problem. Yes, you backtest the data, but can you trust it? Here, you know you can trust it. Like, and it's based on not candles, but the tick data accuracy. Absolutely great and good feedback. Obviously, you might have to go some extra mile if there is something you don't find. You want to go and experiment with something completely new, but that can also be coded. Good to have tools. Obviously, good feedback, very good. Yeah, and that's also the way for, I mean, you cannot use an AI strategy tester if you using technical analysis or any other form of market analysis. That's another thing that we can do only because everything we do, trading with statistics and probabilities, is only based on data. And standardized the conditions, everything is agreed what you do exactly when, and you can just code it if and else. Yes, if else. I mean, just for the you just basically take the conditions and put them inside and then click on run. It's very simple. And that's it. From user interface is very good. Yeah, it's super easy to use. It's a plug and play, and then you just write in the decisions you want it to take. And it's gonna take it with 100% accuracy. It's not like it forgot to take or it put like there was win actually. It accidentally put it was lost. You trust it. You cannot. And then of course it will give you all the data: negative strike, profit factor, and absolutely all the details. Which, you know, maybe I'm more excited than they are, but you know, I know how hard it was for me all these years, how long it will take me to achieve the performance of having a profitable trading strategy. You know, to back this that much, it's a nightmare, you know. But now when I see this, it's like, man, I can't believe that this is possible. And you can run multiple rounds. It's impossible not to find something. No, eventually you will get it. It's a matter of time. It's my point of view. It's not if you will find not just a good strategy, a great strategy for yourself. It's just a matter of, I just say, time, when I will find it. And you can find it in a matter of hours. If you did your homeworks correct, accumulate information, work to your final strategy, because you need to work manually the final strategy, and then you put it in that and so on. You know, I don't want to say impossible because nothing is impossible, but you know, it's quite impossible not to have a profitable trading strategy. Of course, you need to learn how to use the tool. Like eventually, you can maybe cut the tree with one hand as well with the chainsaw. But the more you use it, the better you become in finding using exact that tool. It's all it's for some people it might take 3 hours for me to find. For some maybe 3 weeks. But it's still so far ahead comparing to manual vectors. It's you know it's an amazing tool, and I'm not saying this to convince you. I'm saying this for myself. You know, it's just crazy. It's just crazy. Haideți să trecem și la ultima întrebare. Spuneți-ne ce le spune oamenilor care au urmărit acest podcast și vor să intre în Academia Trading Busters. Foarte simplu. Să aibă curaj să facă primul pas, pentru că e cea mai ușoară și eficientă cale de a învăța trading. Adică mai ușor, mai simplu și mai eficient de atât nu există. După ce am încercat toate modurile posibile, analiză, tehnică și toate tipurile de abordare, asta e cea mai simplă. Deci mai simplu de atât nu există. Și mai simplificat, pentru că noi l-am și simplificat mai mult decât era. Păi, când l-am avut prima dată, ți-aduce aminte, Marius a fost, cum am spus, primul mentor și aduce aminte
cum era la început, că nu aveam întreg ecosistemul ăsta, că nu poți să construiești ceva dacă nu ai feedback, știi? Ecosistemul și am ajuns la rezultatul ăsta final acumulând feedback de la oameni din program. Băi, uite, așa, Ca să facem și mai bun, da. Exact. Deci l-am optimizat. După ce că era simplu, că statistici și probabilități, am ajuns să facem și mai simplu. Barna? Ce să zic, momentul potrivit nu există. Noi creăm momentul potrivit și la final la ce să ne gândim? O să regretăm ce nu am făcut, că nu am avut curaj să facem acel pas. Nu că hai, am făcut și dacă nu facem acel lucru va fi regretat de mai multe ori. Cel mai mare risc e Să nu riști. știi absolut deloc. Da, Efectiv. Ăsta e cel mai mare risc. Timpul trece. Da? Ați văzut și voi, am încercat să cât de transparent se poate și să vă spunem exact ce se întâmplă în program și că e greu, că nu e pentru oamenii leniși, nu e pentru oamenii care nu sunt îndeajuns de motivați, oameni care sunt răbdători. Deci nu e. Dacă nu ești, nu are rost să mergi mai departe. Dacă ești unul dintre oamenii ăștia, ce am vorbit și te regăsești cumva în ce am discutat noi aici, asta e. Curaj îți mai trebuie, știi? Primul pas e cel mai greu, că orice. Primul pas e ăla e. Și după aia nu te mai oprești. Ibis, tell us, tell to the people that are watching us why they should join the Trading Busters Academy. So to change something in life, you have to learn new skill, and it's not like extraordinary talent that's gonna get you far, but systems. Here we are doing everything systematic way. It's exactly what this approach is about. So I would be lying to say it's going to be easy. It's not going to be easy, but you have to try this and see for yourself. And with systematic approach, step by step, you can get very far. It's not going to be easy, but it's sure the easiest way. Yeah, No, that's but good way to. This was exactly the thing that I wanted to say right now. That, is the easiest way in the industry. This, if you want to start trading, that's the easiest way that you can start, because you have the entire ecosystem built for you. So that's why it's not easy, but it's the easiest way. And besides that, the program is getting better and better, month by month. Because we update it all the time. I mean, like, again, looking back 3 years ago when we started this program and look now, it's like, far away. Because we grow, guys. If you don't grow, people will have no success. And if the people don't have success, they don't recommend you. So it's quite hard to grow. And as you can see, to be honest, I built this AI strategy tester first for ourselves. But we don't have any problem, to invest. First, I invested in the money to make my life easier. Automated systems for make my life easier, but I'm sharing with. If we become better, we can also help the people. So. Exactly. So if I use something and it's working for me and make the life easier, I'm sharing with you. So we all the time invest in the program because we invest in ourselves, in the company, in the Trading Busters, in the Funding Dynasty, Proform that I own and so on. So you can be sure that it will be upgraded all the time and add new features, new tools that can make our life easier and make us more profitable. Ca să spunem și în română ce am vorbit în engleză, ce zicea și Marius, la ce mă gândeam și eu, toți ne gândeam la asta, da? Nu e ușor. Deci să faci trading nu e ușor, să știți, e greu. Pentru că sunt emoții și toate alea. Dar să faci trading în Academia Trading Busters e cea mai ușoară cale din întreaga industrie de a reuși. Pentru că, după cum ați văzut, dacă ați urmărit la început, ați văzut, noi am continuat să investim continuu în a upgrada, în a adăuga chestii noi, în a culege feedback de la oameni. Puteți să mergeți să vă uitați la interviurile, sunt vreo 40 de interviuri cu membri și, bineînțeles, sute așteaptă, care mai urmează. Efectiv, nu poți să... Nu este timp să intervievezi pe toată lumea. Fac cât de mult se poate, aleg oameni din industrie, diferite vârste, țări, ca să poată să dau
să vadă fiecare cât mai mult să se regăsească. Aș face cu absolut toată lumea, dar nu există timp atât de mult timp pentru asta. Dar dacă vedeți și vă uitați de la început, să vedeți unde era programul atunci și unde este acum, cu toate tool-urile pe care noi le adăugăm. Pentru că noi investim foarte mult și vorbesc foarte serios, nu că investim timp, bani. AI strategy testuri, automatizările, astea costă foarte mulți bani, foarte mulți bani costă. Sunt investiții uriașe, care, noi le facem în primul rând pentru a ne face nouă viața mai bună, a găsi strategii mai profitabile, mai performante, tot și nu avem nicio problemă să le dăm mai departe cursanților, ca să le facem și lor viața mai bună. Deci când intrați, puteți fi siguri că acest program, după cum a crescut în 3 ani de zile, cum va arăta în 3 ani de acum și tot așa. Adică suntem într-o continuă creștere, într-o continuă updatare pentru a ne face viața mai ușoară și a folosi AI-ul și tot ce e pe lângă noi. Pentru că ne permite. Conceptul de trading, pentru că este bazat pe statistici și probabilități, date exacte, precise, neinterpretabile, ne dă șansa să putem să folosim AI-ul cât mai mult în favoarea noastră. Lucru care nu poți să-l folosești în trading. Că una e să gândească ăla pentru tine. Aia e deja ce vorbim de ani de zile. Vă mulțumim tuturor că ați avut răbdare cu noi și că ne-ați urmărit. Am încercat să vă transmitem aici exact ceea ce facem noi aici la Trading Busters. Sper că ne-am făcut cât de înțeles se poate, că suntem serioși și am vrea să lucrăm doar cu oameni serioși. Vă dăm toate tool-urile de care aveți nevoie și continuăm să îmbunătățim tot ce înseamnă acest program și aceste sisteme, dar să nu uitați că o mare parte din tot ce se întâmplă pentru a ajunge la succes vă aparține vouă. Da? Dacă vă regăsiți în tot ce am spus aici, vă așteptăm cu mare drag să lucrăm împreună. Rata de succes nu este 100%, nu va fi niciodată, dar ce vă pot promite este că aveți cea mai bună șansă în industrie dacă faceți programul nostru de mentorat. Pentru că nu este doar un curs online, este, după cum puteți vedea, un întreg ecosistem și fiecare detaliu, într-o lume în care este extrem de greu să reușești, fiecare detaliu contează și poate fi acel trigger point dacă să reușești sau nu. Vă mulțumim încă o dată că ne-ați urmărit și cine știe, poate ne auzim în program.